Avem, știți cum spune câteodată, când Dumnezeu dă, dă și câteodată ia și cenușa, nu? În seara aceasta avem din toate părțile, avem cor de la Brașov, avem fanfara de la Sperieteni. Ne bucurăm că suntem toți aici și este important să nu fim singuri, să le invităm și pe Dumnezeu, că pentru asta am venit. Ați văzut, în general, noi oamenii căutăm soluții ușoare. Câteodată lăsăm pe alții să aleagă în locul nostru, dar fără să analizăm consecințele. De exemplu, ai un copil care te uiți la el așa cum crește și face prima lună și a doua și începe să meargă de-a bușirii și începi să te bucuri că îl vezi așa. Și la 11 luni se ridică și dacă nu se sperie ăsta, gata, începe să meargă, dacă nu o mai duce puțin. Dar vreau să vă întreb ceva. Dacă la 5 ani merge tot la bușirie, ce faci? Nu e o problemă? Și atunci începi să te întrebi, da? Și mergi la doctor. E o problemă acolo. Acum ce ziceți dacă din punct de vedere spiritual rămânem tot așa? No. În Ieremia, capitolul 8, versetul 7, ni se spune ceva foarte interesant acolo. Până și chiar cocostârcul își cunoaște vremea. Turturica, rândunica își cunoaște vremea. Vreau să vă spun, să învățăm de la ele. Până și acestea își cunoaște vremea. Și Dumnezeu se întreabă, dar poporul lui Dumnezeu? Este vremea noastră în seara aceasta. Este o nouă posibilitate. Avem ocazia să luăm hotărâri serioase în legătură cu viața noastră. Avem ocazia din nou să strigăm la Dumnezeu și să începem să punem ordine în viața noastră, că dacă nu rămânem tot așa, înseamnă că deja este o problemă, pentru că trăim vremea sfârșitului. Vreau să ascultăm pentru un moment corul de la Brașov, după aceea vom asculta și un imn la fanfarei și vom continua programul nostru.
al său har. Înclină înălțați steagul sus, uitați-l în voi pe Iisus, la cei care în malul se zbat tot mereu, ce nu-L cunosc și mor fără Dumnezeu. Păcatul noi o sândim pe
ascunsă, plânge și astăzi cu același suspin. Dar oricare suflet aude și crede, de dragoste sfântă se alină de plin. Fruntea senină ca zarea albastră, plină de farmec, acum e toată în spini. Privim diadema batjocurii noastre, e cea mai de seamă iubire pentru noi. Inimă sfântă, floare ascunsă, plânge și astăzi cu același suspin. Dar oricare suflet aude și crede, de dragoste sfântă se alină de plin. Mâinile tale, dulce Iisuse, mâinile tale din lut m-au creat, acum le zăresc pe cruce străpunse. O, mâinile tale ce totul au dat, inimă sfântă, floare ascunsă, plânge și astăzi cu același suspin. Dar oricare suflet aude și crede, de dragoste sfântă se alină de plin. De dragoste sfântă se alină de plin. Mulțumim mult și acum îl invit pe fratele Nicu, care oricum am stat toți cu emoții, el vine exact de la Stupini acum. Și ne bucurăm că a ajuns cu bine și Dumnezeu l-a ajutat în drumul acesta și în lucrarea care are de făcut. Dragii mei, vreau să aduc întâi un cuvânt de mulțumire a lui Dumnezeu pentru că am ajuns aici și pot să vă văd pe toți așa de frumos și de bine aranjat. Și uitați-vă, aici avem o echipă chiar în primele 3 rânduri, o echipă foarte serioasă, altă echipă foarte serioasă avem aici pe tribună. Este emoționant pur și simplu să-mi dau seama în fața cărui fel de auditoriu mă găsesc în seara asta. Pe prietenul ăsta l-am mușcat albine, pe tine te-am mușcat albine, cred. De asta a fost. Am pățit și dacă mă mușcă una de nas, sunt terminat. Adiu evangelizare, s-a dus tot. Da. Dar să dă suflă până la urmă. Îmi pare rău că n-am fost aici ca să ascult fanfara, dar o să auzim probabil la sfârșit. Sigur, mai cântăm, nicio problemă. Da. Mă bucur foarte mult. Iubiți frați, vreau puțin să recapitulăm ceea ce am învățat cele 2 ocazii precedente și apoi să mergem un pas mai departe. Deci am învățat din Scripturi cum un om a dorit atât de mult să aibă binecuvântarea lui Dumnezeu și dreptul de întâi născut, care erau valori nu neapărat materiale, ci valori duhovnicești. În Biblie scrie, dacă cineva dorește să fie episcop, adică supraveghetor sau să aibă o slujbă în biserică, dorește un lucru bun, adică a fi episcop, a fi diacon, e un lucru bun. Dacă tânărul Iacob dorește binecuvântarea de la Dumnezeu și dreptul de întâi născut, e un lucru bun.
Dacă cineva dorește să fie mântuit, e un lucru bun, e cel mai bun lucru pe care poate să-l dorească pe pământul acesta. Problema intervine atunci când e vorba de mijloacele de care ne folosim ca să atingem un anume scop. Aceasta este marea. Dacă reușim să lămurim lucrul acesta, și eu am mari convingeri în dreptul fiecăruia dintre noi cei prezenți aici, știu că Duhul Sfânt este învățătorul nostru, El ne va călăuzi în tot adevărul, El va lua lucrurile de aici, de unde le-am predat din cuvântul Domnului și le va duce mai departe în gândirea noastră. Vă spun acest lucru pentru că mă întâlnesc cu oameni astăzi, după 20 de ani sau după 25 de ani, care îmi spun că am discutat cu tare sau cu tare lucru. În după-amiaza aceasta am văzut un pastor iubit tânăr care are o răspundere destul de largă peste multe mii și mii de oameni și el a spus de pe tribună că ne-am întâlnit prima dată la noi acasă în Malul cu Flori și zice, atunci, în urmă cu 20 de ani aproape, zice, atunci am învățat adevărul cu privire la pomul vieții. Eu am uitat lucrul ăsta, dar el n-a uitat, el a fost acolo. Am văzut o altă doamnă de care mi-aduc aminte ca prin ceață. Dar mi-aduc aminte, s-a întâmplat în statul Georgia, în orașul Atlanta. Dânsa a venit la mine și mi-a spus că doctorii refuză să-i dea o șansă de viață, că ea a insistat să meargă înapoi la doctor și un doctor a recomandat să facă o investigație acum care, datorită stării sănătății ei, putea să fie extrem de periculoasă. Mai încearcă o dată. Și dânsa a venit și mi-a spus, aș vrea să înălțăm o rugăciune. Nu mai țin minte conținutul rugăciunii, dar dânsa mi-a spus că, zice, atunci mi-ai spus așa, capul sus. Dumnezeu va fi proslăvit prin tine, capul sus. A plecat la spitalul acela și doctorii i-au spus așa, Doamnă, ceea ce a fost înainte știm, ce este acum nu înțelegem. Și au trecut de atunci vreo 15 ani. Adică este în perfectă stare de sănătate și a depus o frumoasă mărturie aici. Am credința în Dumnezeu că ne va ajuta să înțelegem acest lucru care este esențial pentru drumul credinței și al mântuirii noastre. Va să zic că un om dorește ceva bun, dorește ceva duhovnicesc. E normal ca un om să pună întreaga lui ființă în dorința aceasta pe care o are, dar în același timp este normal să întrebe, Doamne, care este calea lui Dumnezeu de a face acest lucru? Adică nu scopul, nu scuză mijloacele. Diavolul a vrut să-i predea aceasta lui Iisus, spunându-i, uite, toate împărățile astea ți le dau ție, simplu, nu e nevoie să mor pe cruce sau să suferi. Toate ți le dau ție dacă te închini mie, ia-o pe scurtătură. Este atât absurd în această cerere diabolică. Vă rog, nu e cazul niciodată să nu intrați în dialog cu diavolul. Niciodată, pe nimic, pe niciun fel de temă. Pe niciun fel de temă să nu intrați vreodată în dialog cu diavolul. Refuzați așa ceva. În caz că sunteți căutați, strigați la Dumnezeu și puneți-l pe Domnul să răspundă în caz că bate la ușa voastră. Pune-l pe Mântuitorul, deschide, Doamne, ușa, că bate unul la ușa acum. Când o deschide Mântuitorul ușa, atunci s-a terminat. Nu intrați în dialog. A intra în dialog cu diavolul este fatal. Nu intrați în dialog. Citeam într-o carte, zice, diavolul se adresează omului lui Dumnezeu și îl întreabă. E adevărat că 2 plus 2 fac 4? E adevărat, sigur că da. Toată lumea știe că 2 plus 2 fac 4. Hai să semnăm o hârtie pe care scrie că 2 plus 2 fac 4. Să semnăm un document. Omul lui Dumnezeu îi spune, alături de tine nu-mi pun semnătura nici pe o hârtie care prevede credința în Dumnezeu, nu 2 plus 2 fac 4. Pentru că Mântuitorul a spus, ori de câte ori vorbește, e o minciună. El spune 2 plus 2 fac 4, dar intenția lui și planul cu care folosește acest 2 plus 2 fac 4, e clar că duce la o teribilă rătăcire. Am întrebat un copil care a fost aici serile trecute, câți ani are? Să zicem vreo 8 ani, nu? Bubu, câți ani are? 7-8 ani. Și m-am vrut să mă asigur că ce învățăm noi aici, totuși cineva înțelege sau a reținut ceva. Și l-am întrebat pe el așa. Spune-mi și mie de aseară când tu ai fost aici, ce ai înțeles tu din tot ce a fost acolo, ce s-a întâmplat acolo? Copilul mi-a spus, zice, am înțeles că Satana vine la noi și ne spune, dacă nu păcătuiești acum, mori, acum.
Acest lucru l-a ținut minte, că așa îi spunea lui Esau, dacă nu mănânci acum mor, gata, s-a sfârșit cu tine. Nu e adevărat, 40 de zile mai trăia, dacă nu mânca atunci. Copilul a reținut acest și l-am întrebat mai departe. Zic, și e adevărat că dacă nu păcătuiești, atunci mori? Nu e adevărat, e minciună, a zis copilul. Bun, ține minte în viața ta asta. Ține minte în viața ta, nu vei muri dacă nu păcătuiești, acum când diavolul... Iubiții mei, Mântuitorul nostru nu a venit să îndeplinească planul de mântuire pe orice cale, scopul pe care îl avea nu scuză mijloacele. Lucrarea lui Dumnezeu nu se poate face cu mijloacele satanei. Iacov nu are răbdare cu Dumnezeu, îi se pare că Dumnezeu nu lucrează destul de repede, nu acționează cum așteaptă el. El vrea să pună mâna neapărat pe binecuvântarea asta și îi se pare că Dumnezeu nu lucrează după un plan care să-l ajute pe el să rezolve această situație. Și atunci a pus mâna și a luat viața în propriile lui mâini. A luat viața în propriile lui mâini, a făcut un plan și a încercat să obțină binecuvântarea duhovnicească a înfierii acesteia pe locul celui întâi născut prin mijloace omenești, printr-o mâncare. Am învățat noi seara trecută ce a însemnat lucrul acesta. Nu e tot una pe ce cale, prin ce mijloace împlinim un lucru. Să zicem că ai în casa ta o masă și niște scaune pe care fie că le-ai făcut cu ciocanul singur, fie că le-ai cumpărat de la magazin, fie că le-ai furat de la cineva dintr-o casă. De câte ori vei sta la masa asta, dacă 50 de ani ai masa asta în casă, de câte ori vei sta la masă, Duhul Sfânt o să facă, știi de unde ai furat asta, da? N-ai ce să faci. Și mâine din nou, știi de unde. E un loc pe drum pe aici unde ai comis-o fără de lege oarecare. Treci cu mașina pe drumul ăsta 25-30 de ani. De câte ori treci prin punctul ăla, o ciocănitură la ușa conștiinței, știi ce s-a întâmplat aici. De ce se întâmplă lucru? Este un fel de tortură psihică aceasta? E un fel de picătură chinezească? Nu. Nu. Dumnezeu face lucrul acesta ca nu cumva păcatul pe care l-am comis în cele din urmă să se instaleze în viața noastră și să aducă cu sine moartea și pieirea. El vrea să ne ajute să scăpăm de povara aceasta teribilă. Vrea să iau masa asta și scaunele pe care le-am furat și să mă duc înapoi la omul de unde le-am luat, să le dau înapoi cu rușine, mă bate, se întâmplă orice o fi pe lume. Precis că nu mă bate, nu știu, dar eu nu l-aș bate pe unul dacă mi-ar da înapoi. Chiar m-ar face să râd când aș afla cine mi le-a furat. Dar mă întorc acasă, mai bine să nu am masă, să mănânc pe jos, să nu am strachină, să mănânc pe o frunză de banan, ce-o fi acolo, dar am cugetul curat și liniștit. L-ați cunoscut pe Serafim, pe fratele Serafim. El a fost de meserie tâlhar, mare tâlhar. A făcut spargeri fără număr. A ajuns în închisoarea a 5-a, 6-a, 7-a oară, a recidivat. Când a încercat să-și pună capăt zilelor, în închisoare, în aceeași zi în care a încercat să-și pună capăt zilelor, Dumnezeu a trimis o rudă de mea în închisoare acolo și acest om, într-o umilință rară, am un respect pentru omul acesta fără limite, în umilința lui a prezentat Evanghelia acestor oameni și în loc să se întoarcă în camera lui sinucigaș, cum era pornit, s-a întors un om nou, domnule. S-a întors cu alte gânduri, s-a întors cu alte lucruri. Dar atunci când a cunoscut Evanghelia, atunci a căzut și pe spatele lui povara faptelor pe care le-a făcut. Pentru prima dată a simțit greutatea aceasta grozavă. Înainte acestea erau realizări, se numeau tunuri, dar acum cel ce a cunoscut Evanghelia și-a dat seama că tunul trage în el până la urmă. Și încă din închisoare, până să iasă afară, încă din închisoare, a început să scrie scrisori la adresele unde știa că a spart. Eu sunt criminalul. Eu am spart ușa ta, eu am spart fereastra ta, eu am spart mașina ta, eu am jefuit casa ta. Când a ieșit din închisoare, a luat-o în țară, adresă cu adresă, nume cu nume, n-a rămas nimic după amintirea și conștiința lui. N-a rămas nimic unde să nu fi fost. De la satul mare până la Constanța s-a dus la ușă frumos, a bătut,
bună ziua, ce vreți, domne, aveți ceva de vânzare? Nu am de vânzare. Uite cine sunt eu. Dumneavoastră ați avut o spargere aici acasă, în anul cutare. Eu am fost aici în casă. Eu am dormit sub pat la dumneavoastră. Doamne, ce vorbă am zis. Eu am stat sub pat la dumneavoastră când dumneavoastră ați dormit în pat cu soția aici. Toată noaptea am fost sub pat cu un alt tâlhar. Toată noaptea am petrecut și patul a fost foarte aproape de pământ. N-ai voie să respiri, să tușești, trebuie ca să nu... Și oamenii au dormit în pat deasupra. Așa au petrecut ei toată noaptea. Domnule, eu sunt omul care am... L-am întrebat, zic, Serafim, dar cum te-au primit acești oameni? Și el mi-a spus, zice, frate, unii au plâns, unii au zâmbit. Toată lumea m-a iertat. Am venit în fața fiecăruia și am spus, cât voi trăi, vreau să muncesc, să plătesc înapoi nenorocirea care am făcut-o. Niciun om dintre cei pe care am vizitat nu m-au pus să plătesc înapoi. Nu, domne, te rog, păstrează pentru viața ta. Acest lucru îl produce Evanghelia în sufletul nostru. Omul acesta a gândit că își poate împlini golul sufletesc pe calea jafului, a tâlhăriei, a atacului. Și a făcut tot ce a putut ca să-și poată... Dar cu cât a strâns mai mult, cu atât a fost mai distrus, mai jos și a dat seama că în pacea în suflet, bucuria, împlinirea sufletească nu pot să vină decât de la Dumnezeu prin planul lui de mântuire, care are căile lui de a umple sufletul nostru de bucurie. Acum ce face omul ăsta? Acum construiește zeci, sute de case pentru oamenii fără adăpost din România. Are 3000 de cereri în dosar. 3000 de familii care sunt astea. S-a dus într-un bloc aici în Zărnești, lângă Brașov, care era devastat complet, fără uși, fără ferestre, fără instalații de niciun fel și era locuit de familii nenumărate și 80 de copii erau în blocul acela. Toată lumea arunca gunoiul care ajunsese până la etajul 2. Era infern acolo. S-a dus și s-a mutat în blocul ăsta. L-au înjurat prima dată, l-au blestemat, nicio problemă, a suferit orice. S-a mutat în blocul acesta și apoi a început după amiaza Cerul Lopez de la primărie și a curățit încet, încet. Oamenii au început să-l ajute, a restaurat blocul, a restaurat un alt bloc, a construit nenumărate case, a făcut sere pentru copii, primesc fotografii permanent de la el, a făcut școală pentru copii, fără școală. Este un părinte pe urma căruia plâng copiii de mulțumire și de bucurie, îi sărută mâinile pentru ce a făcut pentru ei. Omul acesta care vroia să-și ia zilele și omul acesta pe care societatea l-a aruncat la rampa de gunoi, de acolo l-a luat Evanghelia, l-a spălat, l-a curățit de fără de legea lui și a făcut din el un om despre care vorbești cu respect astăzi. Într-adevăr, fiecare ființă omenească dorește pe pământul acesta să se realizeze într-un fel sau altul. Dar, iubiții mei, nu e tot una pe ce cale vrem să facem lucrul acesta. Sfânta Scriptură spune în Luca la capitolul 2, copilul acesta cu referire la Iisus, el este destinat, este chemat spre ridicarea și spre prăbușirea multora. Vrei să te ridici în viață, vrei să prosperi, vrei să crești în credință, vrei să-ți dezvolți lucrul pe care îl faci. Bine faci! Domnul a spus, creșteți, dezvoltați, înmulțiți-vă, creșteți în cunoștință, creșteți în har, creșteți în caracter, în bunătate, pe orice cale, care în mijlocul, copilul acesta este rânduit pentru ridicarea multora. Iacov are o dorință bună, vrea să fie întâi născut în familie, vrea să aibă binecuvântarea, dar mijloacele pe care vrea el să rezolve acest lucru nu sunt cele sancționate de Dumnezeu. Noi dorim mântuirea, bine facem, foarte bine. De fapt, orice ființă care s-a născut pe pământ într-un fel sau altul dorește mântuirea. Să vedeți de ce. Este un gol în sufletul oamenilor care nu se poate pur și simplu completa cu nimic pe lume. Era o femeie care în Statele Unite și-a povestit viața ei de imoralitate. Orori ca să asculți ce povestea această femeie și trage concluzia. Zice, am vrut să împlinesc pe cale sexuală trebuințele spirituale ale sufletului meu. Nu asta îmi lipsea mie. Nu acest lucru îmi lipsea. Un altul a vrut pe calea averilor, bogăților, a nămurit, a adunat acolo. Până la urmă, care este diferența? O povară cumplită care te bagă în pământ de viu înainte de vreme, sfârșește viața mizerabil. Nu umple sufletul. Nu umple sufletul.
Dar undeva într-o casă poate fi cineva foarte modest, foarte lipsit, foarte marginalizat, dar are un ospăț necurmat pentru că Dumnezeu i-a umplut sufletul. Aceasta este marea diferență și împăratul găsește la el cămașa fericitului. Când vrea să o ia, îl găsește că nici măcar nu are cămașă, săracul. Dar este un om fericit, într-adevăr. Dumnezeu ne dă timp. Ne dă timp în viață, nu se grăbește. Mi-a părut foarte rău că biserica se grăbește de multe ori să trateze pe unul pe altul, să sancționeze, să cenzureze, să excludă, să blameze pe unul. Nu vă grăbiți. Un om care iese într-o poză cu ochii închiși nu înseamnă că e orb, domnilor. A ieșit într-o poză cu ochii închiși. Nu înseamnă că e orb omul acesta. Dați timp. Dumnezeu dă timp. Am botezat pe tatăl fratelui Bodea când avea 90 de ani, avea omul ăsta. 90 de ani avea. La 90 de ani. Și știți ce ne-a spus? Știți ce ne-a spus? Cine crede se botează, a zis el. A venit acolo, a intrat în apa botezului. După aceea l-am sărutat, l-am îmbrățișat și mi-a spus, zice, acum pot să mor. Acum da, până acum nu. Dar acum gata. Zice, vezi, fă bine să fii prezent la mormântarea mea. Și am spus, tăicuțule, înaintea cerului promit, da, vezi, ai grijă că mori, adică nu să nu dureze vreo 50 de ani să mă ții. Cum i-am spus lui tanti Valerica de la Rucăr. Tanti Valerica au scos-o afară din spital din București, au operat-o și au scos-o, au închis-o la loc imediat și au trimis-o acasă ca să nu ajungă morga. Și o vizitam zilnic. Cum a putut o femeie așa de înaltă să ajungă un copil așa mic? Nu știu. Dar așa era sub un cerceaf. Era ca un copil. Și plângea în fiecare zi și în blestemele oamenilor care acuzau pe seama credinței. Ai văzut? Ai dus la credință? Uite ce ți s-a întâmplat. Ha, ha, ha. Și se bucurau unii dintre ei. În blestemele acestea și în înjosirea aceasta a unui om. Uitați-vă la animale. Dacă un câine vede un alt câine lovit, îl târăște. Stă în jumatea drumului lângă el. Ați văzut filme din astea. Și un om când îl vede pe altul căzut, îl bagă și mai jos. Aceasta este cruzimea fără explicație a omului. Stăteam lângă dânsa și în fiecare zi plângea și îmi spunea, te rog, frate Nicu, să nu pleci de aici, vreau să fii aici la mormântarea mea, vreau să predici cuvântul lui Dumnezeu. Mă duceam, tante Valerica, nu suntem chemați acum să ne preocupăm de mormântări, deocamdată ne preocupăm de viață și ne rugam împreună și ne rugam. Și într-o dimineață când mă duc acolo, am văzut în ochii ei o strălucire aparte, care nu semăna cu ce am văzut zilele precedente, când ochii păreau mat, flat, gata să-i apropia momentul. Acum părea că are viață. Și atunci am spus, tante Valerica, uite care este treaba. Hotărăște-te odată, mor sau nu mor, zi, mă ții de 3 săptămâni aici, îmi spui să nu plec nicăieri să fiu să predic la mormântarea. Dânsa zice, frate, mă faci să râd, sunt atâta de bolnavă și mă faci să râd când era acolo. Fraților, a fost de vreo 5-6 ori în America, Nicoleta, de câte ori crezi că a fost până acum? De 8 ori a fost, am greșit, scuzați-mă, vă rog. De 8 ori a zburat în America. De 8 ori, e plină de viață. Nu, dacă era aici, ați fi văzut-o în seara aceasta. Așa lucrează Dumnezeu, fie cu trupul nostru, fie cu sufletul nostru. Ne învie din morți. Ne întoarce înapoi la viață. Ne mai dă să trăim o viață. Așa cum scrie în Biblie, cum vulturul întinerește iarăși, așa întinerește Dumnezeu pe cel care se întoarce la Dumnezeu din toată inima. Dar nu prin orice fel de mijloace. Nu pe orice cale. Scopul nu scuză mijloacele. Iacov a crezut că poate să fie mântuit prin faptele lui și a venit cu faptele lui acolo, asemenea lui Cain. Cain a venit tot cu roadele pământului unde săpa el și acestea. Abel a spus, nu, frățioare. Omul nu poate să fie mântuit vreodată prin săpăturile lui la pământ și ce dovlești sau castraveți face el acolo. Un om nu poate fi mântuit decât prin vărsarea sângelui nevinovat al mielului lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Un om nu poate fi mântuit altfel. Lucrul acesta a făcut ca întotdeauna și de atunci până astăzi legalismul prigonește harul lui Dumnezeu totdeauna. Legalismul caută să ia viața harului lui Dumnezeu. Nu suportă harul lui Dumnezeu în preajma lui. Nu suportă predicarea despre Isus.
Suport acolo unde omul e în centru, religia omului, religia faptelor omului, caracterul omului. Vai, dacă ai vedea caracterul tău în lumina care izvorăște de la caracterul celui de 3 ori sfânt, atunci ai vedea dacă te mai încrezi tu în caracterul tău. Cei mai sfinți oameni de pe pământ, care noi nu merităm nici numele să le spunem, cei mai sfinți oameni de pe pământ, când au văzut strălucirea și frumusețea Mântuitorului, au falimentat, au căzut jos în fața lui, cei mai sfinți oameni de pe pământ. Adică mă gândesc la un Iov pe care Dumnezeu l-a declarat un om neprihănit și sfânt, care se abate de la rău și care se apără înaintea lui Dumnezeu cu o putere, cu o îndârjire nemaipomenită, care cheamă pe Dumnezeu la judecată și care spune că nu e dreaptă judecata lui Dumnezeu, care își etalează viața și spune niciodată gândul meu nu s-a îndreptat unde nu trebuie. Ba vorbește în față, dacă vreodată ochii mei s-au îndreptat spre o femeie sau spre o fecioară sau spre lună, spre stele să se închine, dacă am făcut așa ceva, sunt vinovat înaintea lui Dumnezeu. Vino, Doamne, aici și spune, a zis el, de ce te ascunzi? Până la urmă Domnul a venit. Când a venit, acest om atât de sfânt, declarat de Dumnezeu, un om neprihănit care se abate de rău, pur și simplu a falimentat în fața lui Dumnezeu, s-a prăbușit și a spus, îmi pun mâna la gură și tac. Am vorbit atâtea lucruri care nu trebuia să le vorbesc. M-am considerat credincios. M-am uitat la faptele mele prin contrast cu tâlhare, cu bandiții, cu ceilalți și m-am considerat că sunt mai bun decât ei. Acum, în prezența ta, Doamne, spune el, un singur lucru înțeleg, că sunt murdar, mi-este scârbă de mine, mă pocăiesc în sac și cenușă. Așa sfârșește cartea aceasta. Acesta e tabloul care încununează cartea aceasta. Cel mai sfânt om, vreau să spun, nu un păcătos ca mine sau ca tine, unul despre care Dumnezeu însuși a spus, omul ăsta este într-adevăr credincios. Dar când a spus Domnul treaba aceasta, aș vrea să înțelegem puțin de ce a spus așa. Domnul a spus despre Abraham, Abraham este un om credincios și are cu ce să se laude, dar nu în fața lui Dumnezeu. Nu. Printre noi. Printre noi, într-adevăr, îl punem prezbiter dacă vine aici, îl punem preot, îl punem pastor, primul pe el, îl punem, e cel mai credincios dintre noi. Între noi vreau să spun asta, dar nu în fața lui Dumnezeu. Abraham va fi mântuit ca și tâlharul de pe cruce, prin același har, prin același sânge care a curs pentru mântuirea lui. Nici o diferență nu va fi. Iacov ocolește 20 de ani. Dumnezeu are mare răbdare cu el. Are mare răbdare cu el. Dumnezeu nu stinge în om calitățile pe care le are sau dorința puternică ce-l animă, ce-l mână. Nu le stinge acestea, decât că le îndreaptă în direcția cea bună. Cine a fost așa de zelos în facerea răului, devine la fel de zelos în facerea binelui. Cine a întrecut pe Pavel în zelul și în lupta lui extraordinară de a persecuta Biserica lui Hristos până la moarte? Îmi dădeam votul cu toți la moartea lui Ștefan. Când sunt pentru? Pavel e pentru, gata, ridică mâna sus. Acum, același om pune același zel, e aceeași personalitate, aceeași ființă, îl îndreaptă Dumnezeu. Uite, ești harnic, ești muncitor, ești zelos. În direcția asta se merge. Și devine un om la fel de consacrat lui Dumnezeu, cum era de consacrat împotriva lui Dumnezeu. Dar Dumnezeu așteaptă. Noi nu putem înțelege lucrurile și nu trebuie să avem pretenție nici la copiii noștri. Este absurd din partea noastră să încercăm să forțăm mintea lor, să o tocăm să înțeleagă un lucru sau altul. Ai răbdare, ai răbdare. Cu tine a avut Dumnezeu răbdare 10 de ani, tu nu ai răbdare câteva minute cu un copil al tău? Explică-i de la capăt, chiar dacă soțul Suzanei Wesley se enervează când mama îl învață de 9 ori să numere, el sare peste cifra 8, el nu numără pe 8, de la 7 sare la 9, de la 7 sare la 9, de la 7 sare la 9, de 9 ori la rând. Hai că s-o se mânie că a asistat la treaba aceasta și a spus, de ce spui de 9 ori acestui cap de lemn același lucru? La care Suzana zâmbește și spune foarte simplu că dacă îi spun numai de 8 ori nu ține minte. Așa că trebuie să-i spun de 9 ori. Dacă nu mi-ai spus și la 9 ori, degeaba i-am spus de 8 ori. Dacă nu mi-ai spus și la 9 ori, am pierdut târgul. Și Wesley a devenit cine a devenit
Pentru că cineva a avut răbdare cu el pas cu pas și l-a condus, mama lui Suzana. Fantastic! Ea și-a pus amprenta pe suflet acestui copil și tânăr, care a devenit apoi atât de cunoscut în lume și cu așa influență, încât te duci în Anglia acum, sunt localități întregi unde nu găsești un gram de alcool. Absolut nimic. Dacă vrei să cumperi de pe acolo, nu găsești nimic. Și dacă îi întrebi pe oameni, mă, da, atâtea fructe câte aveți voi pe aici, prun și mergi și asta, nu faceți și voi țuică ceva? Ei spun nu. Și întrebați de ce? Ei vor să vă spună, pe aici a trecut un om. Păi stai mă, până 1700, dar ce faceți acum? De atunci. De atunci nimeni, pe urmele pe care a fost omul acesta. Am fost în comuna Peretu, în județul Telorman. Poate că știți că acolo sunt vreo 5 mari biserici într-o singură comună, 5 biserici adventiste, 2 sau 3 biserici ortodoxe. Dar vreau să vă spun că oamenii s-au întrebat de ce atâta lume iubește credința, vine să asculte. Ce a fost acolo când am fost la evangelizare? Potop! De ce atâta lume? Am zis, fraților, știți de ce? Aici, prin satul ăsta, sunt urmele și picăturile de sânge ale lui Ivăncică. Aici a fost bătut omul ăsta în comuna aceasta. În comuna aceasta omul ăsta a zis așa, Doamne, câte ciomegi au dat în mine, atâtea suflete să iasă la Evanghelie. Așa s-a întâmplat. Cât o fi pământul, nimeni nu șterge urmele acestea și locul unde omul ăsta s-a rugat. Aceasta vrea să facă Dumnezeu din noi. Așteaptă cu multă răbdare până ne venim în fire, până ajungem să înțelegem. Dumnezeu nu se grăbește cu noi. Planurile Lui nu cunosc nici grabă, nici întârziere. El nu îmbrâncește pe nimeni, are îndelungă răbdare cu fiecare dintre noi, în speranța că într-o zi vom înțelege. După 20 de ani de ocol, după 20 de ani, când a văzut pe pielea lui ce înseamnă să fie altul șmecher. E fain de tot când ești șmecher tu și-ți merge. Dar să vezi când o fi altul șmecher cu tine, atunci treaba nu mai este la fel de... A văzut pe pielea lui ce a însemnat trădarea aceasta. A văzut cum socrul lui și-a călcat cuvântul, cum i-a schimbat simbria de atâtea ori. A văzut invidia cum națiilor lui care nu puteau să-l sufere pentru că îi progresau toate. Ce poți să faci? Poți să te iei cu Dumnezeu dacă pe unul ajută. Asta este, se vede. Cine știe ce o fi între Dumnezeu și omul acesta? Dar a trecut prin școala aceasta toată și acum l-a apucat dorul de acasă. Și Domnul îi spune, întoarce-te acasă, eu voi îngriji să-ți meargă bine. Vreau să vă spun ceva, copii și voi, tineri și toată lumea care sunteți aici, contează enorm să ții seamă de Dumnezeu la orice pas din viață. Când am plecat în Statele Unite, adică nu când am plecat, când am primit invitația de a merge în Statele Unite, nu m-am entuziasmat, nici nu m-am supărat, ci am luat invitația aceasta frumos și împreună cu familia mea am așezat-o înaintea Domnului, că despre noi era vorba. Am așezat-o înaintea Domnului cu răbdare și am spus, Doamne, uite ce scrie aici. Tu ne chemi pe noi să mergem acolo sau oamenii ne cheamă? Eu nu vreau să vorbesc nici cu oamenii de acolo, nu vreau să vorbesc nici cu cei de la ambasadă, vreau să vorbesc cu tine. Dacă mă chem tu acolo, suntem gata. Am muncit vreo 14 ani la casa noastră care este aici, aceea că ne mutăm și noi. În săptămâna aia facem inaugurarea, nu știu ce, săptămâna aceea eram în avion cu valizele în mână și plecam peste ocean. N-am stat practic decât în vizită, am fost aici acasă. Dar am stat înaintea Domnului la ambasadă și am spus, Doamne, nu vorbesc cu consulul. Dacă tu mă chemi în America, nu-i da voie acestui om să stea în calea mea. Dacă nu mă chem tu, nu-l lăsa pe omul ăsta să-mi dea mie viză. Nu am nevoie de viza omului acestuia. Nu-mi trebuie așa ceva. Ce nu-mi dă Dumnezeu, nu-mi trebuie. N-am nevoie de așa ceva. Și am stat liniștit în prezența cerului. Am trecut printr-o experiență așa, când în sus, când în jos. S-a sfârșit cu consulul acesta, ieșind din biroul lui și dându-mi binecuvântarea în ambasada americană din București. Mi-a dat binecuvântarea cu mâinile, acolo, chiar în ambasadă. Am fost cutremurat, n-am putut să cred. A spus Dumnezeu să
te binecuvinteze, Dumnezeu să fie cu tine la plecare și la venire, Dumnezeu să te facă o binecuvântare pentru America și să te binecuvinteze pe tine când vei merge în America. Așa s-a rugat omul acesta deasupra mea. Am ajuns în America, am dat de greutăți mari, de probleme insurmontabile, n-aș fi vrut să fiu acolo niciodată. Dar de fiecare dată aveam această consolare sufletească: Doamne, știi că am stat de vorbă cu tine când am plecat. Știi că ți-am încredințat în toată sinceritatea problema aceasta. Nu sunt ajuns aici pentru că m-am împiedicat sau printr-o întâmplare. Iacov se întoarce acasă, știe de mânia fratelui lui, știe de faptele pe care le-a făcut, știe de condamnarea la moarte pe care a rostit fratele lui împotriva lui, știe precis și nu s-a dat niciun decret între timp ca să fie cumva ușurat sau eliberat, dar merge acolo și cineva îi aduce vestea: fratele tău vine împotriva ta cu 400 sau 600 de voinici, înarmați până în dinți, împotriva unui om care are copii și animale și familiile și complet neînarmat. Este clar că va fi dezastru, nu va rămâne în viață nimic, probabil. Își știa furia fratelui lui. Și merge peste noapte, trece pârâul Iaboc și stă în rugăciune singur cu Dumnezeu. Care e argumentul pe care îl aduce? Doamne, sunt aici și fratele meu vine împotriva mea cu așa forță și furie și violență. Și amintește în rugăciunea lui: și știi că tu i-ai spus robului tău, întoarce-te acasă. Acesta este lucrul de care avem trebuință noi când vom intra într-o criză undeva. Să putem să amintim lui Dumnezeu: Doamne, știi că te-am rugat din suflet. Știi că mi-am încredințat viața în mâna ta, m-am predat ție. Acum sunt aici. Dacă trăiesc sau dacă mor, nu are importanță. Importanță pentru mine are faptul că tu ai zis robului tău, întoarce-te acasă. Numai că în noaptea aceea problema de rezolvat nu era Esau. Problema de rezolvat era el, Iacov, care trebuie să înțeleagă că mântuirea nu se capătă cu linte. Nu. Dreptul de întâi născut nu se capătă cu ciorbă roșietică, ci se capătă prin har și prin credință, fără bani și fără plată. Acesta e darul lui Dumnezeu. E greu lui să accepte așa ceva. El care a învățat să-și ia soarta în mâinile lui și să rezolve problemele. E foarte greu. E foarte greu să stai liniștit atunci când vezi că moartea e la un pas. Și Domnul spune: dacă eu sunt prezent aici, stai liniștit, datorită mie, stai liniștit. Iacov luptă și luptă și luptă întreaga noapte cu îngerul Domnului care îi se părea vrăjmașul lui. Către zi, o spune Scriptura, în rugăciunea lui aici: tu ai zis robului meu, tu ai zis robului tău, eu voi îngriji ca să-ți meargă bine și îți voi face sămânța ca nisipul mării. Doamne, îți mai aduce aminte ce mi-ai spus când am plecat de aici? În noaptea aceea când am visat scara cerului. Doamne, există vreo ieșire din groapa aceasta a morții? Da, uite scara. Ți-am spus că nu se poate ieși pe altă parte decât pe scara dintre cer și pământ, care este Fiul lui Dumnezeu întrupat și răstignit pentru mântuirea noastră. Iacov se luptă și se luptă cu Dumnezeu în rugăciunea lui și când simte că îngerul care lupta cu el îl biruiește și îl lovește la încheietura coapsei ca să arate cât de neputincios pe pământ este unul, doar l-a atins puțin, acolo s-a sfârșit lupta lui. Iacov se apropie de el și spune: nu te voi lăsa să pleci până nu mă vei binecuvânta. Cu alte cuvinte, el n-a renunțat la setea lui după binecuvântare. Dumnezeu nu ia acest lucru din sufletul nostru. Numai că ne arată că nu pe orice cale se poate face așa ceva. Aceeași sete în sufletul lui. Putea să-i ceară lui Dumnezeu: trimite o armată, te rog eu frumos, ca să-l răstoarne pe frate meu cu cai cu tot și cu toată lumea, să-i arunce mare pe toți care... Trimite o armată să mă... Nu, n-a cerut acest lucru. Dacă trăiesc sau dacă mor, te rog din suflet, Doamne, dă-mi binecuvântarea ta. Nu te voi lăsa să pleci până nu mă vei binecuvânta. A înțeles că binecuvântarea nu se obține cum a căutat să o prindă el, ci se obține prin simpla deschidere a sufletului și a primirii darului lui Dumnezeu. Aceasta e problema noastră a tuturor, a celor mai credincioși de pe pământ și a celor mai păcătoși. Moise nu pricepe treaba asta.
Cum adică Moise nu? Moise nu înțelege treaba asta. Știți ce i-a spus Domnul? I-a spus așa, mergi în fața stâncii, nu faci nimic. Vorbește stâncii, atât. Să nu cumva să... Simplu. Dar el nu crede că... Nu gândește că se poate doar așa să te rogi, să ceri și gata, s-a împlinit. Trebuie să faci și tu ceva. Trebuie să faci ceva. Și atunci asaltă ciomagul și dă o dată, și dă de 2 ori, și dă de 3 ori și curge apă. Dar Domnul îi spune, pentru că nu m-ați proslăvit înaintea poporului, nu veți intra în țara aceasta. Atâta costă lucrul acesta. Pentru că ai crezut că apa vieții se poate căpăta prin lovituri de bâtă, nu vei intra în țară. Nu poate să intre în țară cine crede că apa vieții se obține dacă lovești cu bățul. Trebuie să înțelegi că apa vieții, spune cartea Apocalipsei, este fără bani și fără plată și atât a spus Biblia. Celui ce îi este sete să vină și să ia. Atât. Nu argint, nu aur, nu jerfe, nu nimic. Lasă că avem timp după aceea. Repet aici înaintea noastră a tuturor, Dumnezeu nu aduce lumea la biserică să fie mântuită. Nu. Aceasta este o înțelegere păgână a conceptului. Dumnezeu aduce la biserică lumea care este mântuită. Faptele Apostolilor, capitolul 5, spune Dumnezeu adăuga la biserică pe cei ce erau mântuiți. Adică mântuirea nu este prin biserică, mântuirea nu este prin faptele omului, mântuirea nu este printr-un crez sau altul, mântuirea este așa cum a spus Biblia, prin sângele care a fost vărsat pentru fiecare dintre noi. Nu te voi lăsa să pleci până când nu mă vei binecuvânta. Scrie Biblia că îngerul Domnului, care era însuși mântuitorul nostru, l-a binecuvântat acolo și l-a întrebat, cum te cheamă? Acum Domnul știa bine cum îl cheamă, dar l-a întrebat. Dacă te-ar întreba pe tine cum te cheamă, ce îi spune? Să nu-i spui că te cheamă Nicolae sau Ion sau Maria, că asta nu are nicio valoare. Trebuie să-i spui așa. Mă cheamă hoțul, mă cheamă mincinosul, mă cheamă desfrânatul, mă cheamă strâmbă lemne, mă cheamă sfarbă case de oameni, sfarmă... Așa trebuie să spui, nu Nicolae Ion, și asta știe sfatul popular despre treaba asta, nu e... Nu aceste răspuns. Când l-a întrebat pe el cum te cheamă, el ce a spus? Cum îl cheamă? Înșelătorul. Mă cheamă înșelătorul. Bun. Ai zis bine. Primul pas al lucrării Duhului Sfânt este să ne convingă de starea noastră. De aceea a spus Mântuitorul, n-am venit pentru oamenii sfinți, pe ăștia îi dăm afară de la biserică. N-am venit, nu cei sănătoși au trebuință de doctor. Oamenii ăștia râd de doctori și se laudă, în viața mea n-am fost la doctor. Și după câtva timp a murit de inimă săracul. Da. Domnul Mântuitorul nostru așa a spus. Scrie Biblia că după ce l-a întrebat cum te cheamă și el a spus mă cheamă înșelătorul, Iacov, Domnul i-a răspuns, numele tău nu va mai fi Iacob. Dumnezeu te face pe loc. Nu-i nevoie de nicio școală de trepte din astea. Am învățat într-o seară aici, da? Altarul nu are trepte, că urcăm din treaptă în treaptă, așa. Asta e ideea păgână care a pătruns la biserică aici. Din treaptă în treaptă până suntem mântuiți. De asemenea, altarul nu are pietre cioplite. Nu poți să faci așa ceva. Dacă ai pus de alta în ea, spune Biblia, ai pângărit-o. Mântuirea ori e darul lui Dumnezeu 100%, ori este serviciul omului 100%. Amestecătura aceasta din cupa Babilonului, amestecarea faptelor omului cu harul lui Dumnezeu, a îmbătat popoarele. E oriunde, în orice credință păgână din lume, găsești același principiu, cum că faptele omului se amestecă cu puterile lui Dumnezeu și de aici omul este mântuit. Nu. Simplu, pe loc. Cum te cheamă? Înșelătorul. Eu decretez, spune Dumnezeu. Eu dau decretul acesta. Din acest moment nu te mai cheamă așa. Dar Dumnezeu niciodată nu a spus unui lucru strâmb că e drept. Niciodată nu a făcut așa. Mâine seară vă rog să revenim aici, că trebuie să... Mâine după amiază la 4. Reveniți aici ca să elucidăm problema asta. E foarte serioasă. Trebuie neapărat să fim împreună ca să putem să sfârșim studiul acesta. Deci noi nu suntem creștini evoluționiști.
Evoluționiștii cred că un creștin se tot perfecționează din ce în ce, până când ajunge, îl cântărești, îl măsori, gata, e bun de dus în cer. Asta nu se întâmplă. Niciodată. Pe un creștin, dacă îl cântărești și îl măsori, din ce în ce se face mai rău. Este clar. Se răcește dragostea, se împuținează cele... Aici funcționează legea entropiei pe pământ. Nu e vorba de vreun progres în viața noastră. Printr-un decret al lui Dumnezeu au fost iertate păcatele întregii omeniri în Hristos Iisus. Citiți Roman, capitolul 5. Printr-un singur decret al lui Dumnezeu. În virtutea acestui decret. Cine crede acest lucru, primește iertarea de la Dumnezeu. Pe baza acestui decret. Într-o noapte, Dumnezeu decretează că acest om nu mai este înșelătorul, ci scrie mai departe, numele tău nu va mai fi Iacov, ci te vei chema Israel, cel ce luptă cu Dumnezeu, căci ai luptat cu Dumnezeu și cu oamenii și ai fost biruitor. Ai plecat acasă cu un alt buletin în buzunar. Și nu te poate acuza nimeni că ai acte false. Pentru că actele acestea ți le-a dat chiar Dumnezeu. E semnătura lui acolo. Dacă El vrea să ia lucrul acesta și să poruncească acestui lucru, să devină una sau alta, are puterea de a face lucrul acesta. El vrea să facă acest lucru cu noi. Ne întreabă în seara aceasta, pe tine cum te cheamă? Gândește tu la o treabă care știi tu și zi în gândul tău, nu zice tare că aude vecinul. Zi în gândul tău, cum te cheamă? Dacă tu crezi cu adevărat în puterea lui Dumnezeu, în această seară, El îți spune, nu te mai cheamă așa. Te cheamă altfel. Ai luptat cu Dumnezeu și cu oamenii. Care e primul om cu care ai luptat? Tu. Cu euul tău. Asta e primul cu care ai luptat. Ai luptat cu Dumnezeu și ai luptat cu oamenii și ai fost biruitor. Ai crezut pe Dumnezeu pe cuvânt. Abraham a crezut pe Dumnezeu pe cuvânt. Domnul a spus, este neprihănit pentru că a crezut. Celelalte au urmat. În această seară, El vrea să schimbe numele nostru într-un nume nou. Ceea ce scrie în cartea Apocalipsei nu se va întâmpla pe noul pământ. Acolo se va confirma, se întâmplă aici și acum. Dumnezeu ia numele meu cel vechi, îl rade din recorduri și îmi dă un nume nou. Îi voi da o piatră albă pe care e scris un nume nou, pe care nu-l știe nimeni, decât Cel ce-l are și Dumnezeu care l-a dat, bineînțeles. Aceasta este puterea harului lui Dumnezeu. Aceasta are loc. Un pom, ca să facă roade bune, vă rog, nu vă înșelați. El nu este pom bun pentru că face roade bune. Nu. El înainte de a face roade bune a fost făcut pom bun. După aceea a rodit. Nu puneți cai înaintea sau boi înaintea carul, nu puneți carul înaintea boilor. Să nu facem această gravă greșeală pe care a făcut-o omul lui Dumnezeu Iacov, care a crezut că dreptul de întâi născut și binecuvântarea se cumpără. Nu. Nu se poate face așa. Dumnezeu să ne ajute, iubiții mei, ca să putem primi darul și oferta lui Dumnezeu care ne sunt date în această seară. Știu că este o luptă pe viață și pe moarte. Am vorbit cu un prieten tânăr care l-am aici. El mi-a spus ieri seară, zice, eu vreau să mă întorc la Dumnezeu. A spus, băiatule, ești conștient ce vorbește acum? Zic, ăsta e război, măi, omule. Ăsta e război dacă ai spus cuvintele astea. Ține cont, a te întoarce la Dumnezeu însemnează a întoarce spatele diavolului. Diavolul nu va lăsa să-i scape de mână prada așa ieftină. Dar, iubiții mei, făgăduința este sigură. Îndrăzniți, eu am biruit lumea. Biruința lui este biruința noastră. Biruința noastră este biruința lui. Înaintea lui Dumnezeu stau în seara aceasta ca un om neprihănit, vă rog să mă iertați, ca un om credincios. Nu în sine, ci în Hristos. Dacă mă luați din Iisus, sunt cel dintâi dintre păcătoși și nenorociți de pe pământul acesta. Dar dacă mă lăsați în Iisus, pot să stau în prezența lui Dumnezeu, în Hristos Iisus. Veți găsi expresia asta peste tot în Biblie, în Iisus, în Hristos. Opriți-vă, nu treceți repede. Însemnează enorm de mult. Protestanții și catolicii s-au bătut greu pe această expresie. Nu se poate, au spus catolicii, socotit neprihănit. Ori ești, ori nu ești. Ce a socotit neprihănit? Nu se poate. Protestanții au spus, nu, dacă Dumnezeu vrea să-l socotească,
Pe unul strâmb vrea să-l socotească drept. Nu se poate așa ceva. Biblia spune, Dumnezeu a spus, vai de cel ce numește răul bine și binele rău. Nu o să vedeți voi pe Dumnezeu acum numim pe unul rău și zicând că e bun. Nu se poate așa ceva. Protestanții insistă și ei spun, ei, dacă Dumnezeu vrea să-i zică unuia care e rău, îi zice că e bun, ce ai tu cu Dumnezeu? Nu pot să fac ce vreau cu celălalt. Niciunul nu avea o dreptate. Sau amândoi aveau dreptate. Catolicii aveau dreptate spunând că Dumnezeu nu spune unui lucru rău că e bun, nici unui lucru bun că e rău. Catolicii aveau dreptate. Protestanții aveau dreptate când au zis dacă Dumnezeu vrea să socotească așa, și ei aveau dreptate. Dar la amândoi le-a scăpat esențialul. Esențialul era în Hristos. Esențialul era în Hristos. Dacă protestanții ar fi spus așa, Dumnezeu ia pe omul acesta așa cum este și după cum toți în Adam am păcătuit la început și după aceea moartea a venit asupra noastră, acum, toți în Hristos, suntem încorporați în El și am primit darul vieții în Hristos. Nu în sine, nu în sine. În sine sunt cel mai nenorocit dintre oameni. În Hristos sunt cel mai fericit dintre oameni. Această expresie a venit mai târziu, în înțelegerea credinței. Nici o problemă. Dumnezeu ne-a dat timp. Sunt fericit că am trăit timpurile acestea și am putut să înțelegem aceste lucruri. Dacă m-ar fi surprins moartea în acea perioadă de incertitudine în care am trăit și trăim cei mai mulți dintre noi, care n-am știut niciodată ce însemnează bucuria aceasta a mântuirii, pentru că am fost mereu sub semnul incertitudinii. Cineva mi-a pus degetul în față și zice, crezi în siguranța mântuirii? Și am spus, eu cred în siguranța Mântuitorului mai tare decât atât. A fost o vreme când am crezut în siguranța mântuirii. Acum cred în siguranța unui Mântuitor. Aceasta mi este fericirea supremă pe pământul acesta și vorba lui Pavel, aș vrea ca toți să fiți ca mine în aceasta. Adică să începeți de aici, mergeți mult mai sus și mult mai departe și mult mai bine. Dar să începeți cel puțin de aici. Așa scrie Scriptura. Dumnezeu să pună în sufletul nostru această bucurie și această nădejde. Și poate că am ocolit foarte mult până am ajuns aici, dar aici am înțeles că darul lui Dumnezeu nu se poate căpăta decât prin credința în cuvântul lui Dumnezeu și în promisiunea Lui. La aceasta Dumnezeu să ne ajute. Amin. Vă invit să ne ridicăm pentru rugăciune. Cerescule Tată, mare este bucuria noastră când auzim această veste bună pe care nimeni pe pământ, Doamne, nu ne-a putut aduce. Nimeni pe pământ nu ne-a dat darul acesta. Niciodată n-a putut să promită vreun om ceea ce a promis dragostea lui Dumnezeu pentru noi. Îți mulțumim că atât de mult ai iubit lumea încât ai trimis pe Fiul Tău și că în dragostea Ta ne-ai cuprins și pe noi care stăm în această seară în locul acesta. Tată, nu am putința de a învăța pe cineva, am proclamat aceste cuvinte de aici. Nu pot să conving pe acești copii și pe nimeni dintre noi, nici chiar propria mea inimă. Dar avem mare încredere în Tine și în Duhul Tău Sfânt că Tu, Doamne, ne vei convinge cu adevărat. Tu vei lua cuvintele Tale, Doamne, le vei da aripi, le vei da putere și le vei transforma în viață în noi, Doamne, Dumnezeul nostru. Dă-ne, te rugăm, această bucurie, această siguranță care se ancorează în Cel care pe dealul Golgotei și-a dat viața pentru mântuirea noastră. Fă, Doamne, ca această bucurie care inundă sufletele noastre să poată să cuprindă și pe cel supărat, întristat, părăsit, înjosit. Apleacă-te și asupra lui cum te-a plecat asupra noastră, Doamne. Și fă ca harul acesta, în cele din urmă, cum ai scris în cuvântul Tău, lumina aceasta să lumineze tot pământul. Tu ai spus, Doamne, că pământul va fi plin de cunoștința Domnului ca fundul mării de apele care îl acopăr. Adu vremile acestea, te rugăm, Doamne Iisuse. Fă ca lumina acestei neprihăniri prin credința în Hristos să învăluiască planeta noastră întunecată, peste care întuneric mare se întinde și negură mare peste popoare. Luminează, Doamne Iisuse, în întunericul acesta, te rugăm. Rămână harul Tău aici, cu noi toți, cu cei dragi care nu sunt de față aici, dar pe care îi purtăm pe inimă și cu mulți pe care îi va aduce Dumnezeu în poporul Lui. Înaintea Ta ne închinăm și îți mulțumim prin Domnul Iisus și Duhul Sfânt. Amin. Să luăm loc.